mi-a fost dor de voi, invidioșii mei! Ce faceți? Bună, invidioșii mei! Astăzi facem un vlog pentru voi. Vă zic și punctul meu de vedere. Când am zis invidioșilor, nu m-am referit la toți oamenii care mă urmăresc. Asta este viața. Învățăm din greșeli. Dar stați puțin, să nu credeți că acum zic, că nu știu ce, că a fost doar o greșeală. Nu, eu tot ce zic îmi asum. Toată lumea, de ce ne faci invidioși, de ce ne faci săraci? Wow, sunt șocată. Sunt șocată că oamenii nu știu istoria, dar vorbesc așa de pe pereți. Era o zi normală, am intrat live pe contul meu de TikTok. Apropo, abonați-vă pe TikTok-ul meu, mai avem puțin și facem 6 milioane. Ce mai fericită! Am intrat pe live, o zi obișnuită, și mi-au intrat, cred că, vreo 10 persoane care scriau doar înjurături și cuvinte urâte. Eu m-am enervat, că eu sunt un copil, la urmă, am 19 ani. Eu m-am enervat și am început să zic, păi cum poți să zici așa ceva? Am început să mă atace haterii din toate părțile, că de unde am ceas, că de unde am asta, că de unde, de ce, că de ce mă laud. Și eu m-am enervat și pe emoțiile acestea de enervare, pe care probabil nu trebuia să le am, dar eu le am pentru că sunt un om, nu sunt un robot. M-am enervat și am zis, bă, cum să ziceți așa ceva? De ce sunteți invidioși? Efectiv, când am zis invidioșilor, nu m-am referit la toți oamenii care mă urmăresc, pentru că majoritatea oamenilor care mă urmăresc sunt niște oameni care chiar țin la mine și mă cunosc pe mine de când am eu 12 ani, pentru că am fete care au 19 ani ca mine și îmi spun, Andreea, eu am crescut cu tine. Cum aș putea eu să zic invidioșilor la abonații mei care nu mi-au făcut un... Vă dați seama că eu am zis invidioșilor oamenilor care m-au jignit și nu-mi retrag niciun cuvânt. Ei chiar sunt niște invidioși. Am zis că câștig în 20 de minute cât nu câștigați în 3 luni. Asta am zis haterilor care înjurau în comentarii. La nervi, nu tuturor oamenilor care mă urmăresc. Simplu, dragilor, eu sunt un om simplu și nu știu ce. Nu ești un om simplu. Ai mașini de ultimă generație. Nu ești un om simplu. Adică eu am traume din copilărie, tu ai toată lumea. Toți am trecut prin traume, mai mici, mai mari. De asta, așa cum sunteți voi, nu vă schimbați părerea. Dacă mă urâți, urâți-mă în continuare. Eu respect acest sentiment, pentru că nu sunteți obligați să mă iubiți, nu sunteți obligați să vă placă de mine. Așa că da, dragilor, sper că v-a plăcut acest vlog. Nu uitați să dați un like, un share ca să vadă și prietenii voștri. Iar cu voi a fost ca întotdeauna a voastră, Andreea Bostanica. Vă pup și vă iubesc!